mecz z Meksykiem będzie tego potwierdzeniem. Tymczasem piłkarze Menezesa. Al treilea gol pentru Naționala Braziliei. Primele două le-a reușit în o centrare acum, nu a fost offside și este gol! Gol pentru Brazilia. 1-0. Reușesc să deschide scorul brazilienii. Cred că Romulo a fost cel care a marcat. Vom vedea însă și reluările pentru a ne lămuri dacă așa stau lucrurile acolo. Iată, a plecat de la limita offside de lângă Garay și reușește să marcheze. Romulo deschide scorul contra Argentinei. Totul a plecat de la centrarea lui Messi pentru Romulo. Este primul gol la echipa națională în al 5-lea meci jucat pentru Seleção și cum o fi să înscrii tocmai în zonul Neymar și de aici decizia arbitrului Jair. Bine că nu este un meci oficial și doar o partidă demonstrativă, o partidă amicală, însă, iată, nu poate fi vorba de amabilități între jucători. Am intuit că s-a întâmplat. O pasă acum pentru Messi, Messi în fața golului, Messi, gol! Lionel Messi, capitanul Argentinei, aduce egalarea. Deci este în stare, iată, recuperarea lui Higuaín în fața lui Sandro și apoi pasa către Messi, plecat din poziție regulamentară, accelerare incredibilă și apoi o minge trimisă pe lângă portarul Rafael Cabral. Golul cu numărul 24 pentru Maria, pentru Messi, din nou Di Maria, o pasă pentru același Messi, Messi, din nou în fața golului, Messi, gol! Lionel Messi, 2-1 pentru Argentina, întoarce selecționata Pumelor scorul în doar câteva minute. În această întâlnire Messi, din nou pasa a venit de la un jucător al Realului pentru starul Barcelonei, Di Maria, l-a găsit excelent pe Messi, a judecat faza foarte bine încă din primul moment Messi, dacă îi pasa capitanului Argentinei și iată Messi este în sfârșit la rampă. Era nevoie de o dinastie de portari valoroși, centrarea lui Oscar, balonul a trecut față în față cu Zabaleta, Neymar pătrunde, care o centrează, nu reușește să agațe balonul Leandro Damiao, Oscar către același Leandro Damiao, Oscar, gol! Brazil! Este refăcută foarte bine, au combinat Oscar și Leandro Damiao, colegi la Internațional Porto Alegre, și Oscar marchează primul său gol în Seleção la a 6-a selecție. Este 2-2 și orice. A fost ușor de intuit, centrează Neymar, probleme pentru Romero, gol Brazilia, gol Hulk, al treilea gol al incredibilului Hulk în tricoul, buie balonul și Hulk este omul potrivit la locul potrivit. 3-2 pentru Brazilia în fața Argentinei. Hulk la al treilea gol în 13 meci. Ecul centrează cu Agüero, lovitură de cap, gol! Argentina! Manchester City centrează perfect pentru această lovitură de cap impresionantă a lui Federico, cum îl oprește pe Neymar din drumul spre golul al 4-lea al Braziliei. De colț pentru Argentina și se vede că ambele echipe își doresc experiența. Acum însă Lionel Messi îl depășește elegant pe Marcelo. Messi la 20 de metri, Messi, gol! Argentina-Brazilia, o asemenea partidă trebuia decisă de un super gol și cine putea să-l înscrie dacă nu Lionel Messi, poate cel mai bun jucător al planetei, un șut cu... Pot să vadă un asemenea spectacol fotbalistic și iată că se încing spiritele, apare și un cartonaș roșu pe care îl vede, cred, la veții jucătorului Napoli, cumpărat însă de PSG. Iată, degenerează lucrurile,
Laveții foarte furios, a intrat de doar câteva zeci de secunde și este greu calmat de jucătorii săi, un roșu văzut și de Marcelo. Iată, Nu era nevoie de așa ceva.